Bună ziua, bun găsit la Polit de Business ai României, o emisiune realizată de Ziarul Financiar în parteneriat cu Bucharest Real Estate Club. Sunt Mirabela Tiron și în cadrul acestor ediții discutăm despre cele mai recente investiții imobiliare din piață, orașe care au apărut pe harta dezvoltatorilor imobiliari în ultimii ani și perspectivele companiilor de pe piețele conexe. În prima parte a emisiunii de astăzi l-am alături pe Luciana Sănăchescu, CEO al IMRA Real Estate din Constanța. În a doua parte a emisiunii voi discuta cu Tudor Ionescu, Head of Advisory and Transaction Services la CBRE România. Bună ziua, domnul Lucian! Bună ziua! Mulțumim pentru prezența la emisiune. Mulțumesc și eu pentru timpul acordat. Reprezentați una dintre cele mai cunoscute companii de consultanță imobiliară din Constanța. Ați fost chiar implicat în câteva dintre cele mai mari proiecte imobiliare, precum Constanța Business Park, proiectul mix de la Global Vision, care sunt în prezent cele mai mari investiții imobiliare în Constanța. La momentul actual, exact cum am spus și dumneavoastră, avem plăcerea să fim parteneri cu cei de la Global Vision și Global Work pentru proiectul Constanța Business Park. Este unul din proiectele de referință pentru Constanța, în special pe partea de logistică, pentru că este, desigur, un proiect pe 100 de hectare, proiect foarte mare, care cuprinde atât partea de logistică cât și industrial cu intermodal pe spate, într-o fază ulterioară a proiectului. Valoarea estimată a proiectului depășește cu siguranță 200 de milioane de euro, ceea ce, desigur, pentru Constanța, pentru piața din Constanța în special, este o investiție considerabilă. Iar noi avem șansa să fim parte a acestui proiect pe partea de consultanță și suport local, atât pentru preînchirieri, cât și pentru alte servicii conexe necesare dezvoltării acestui proiect, cum ar fi realizarea sensului giratorii de la drumul național, partea de infrastructură și tot ce mai este nevoie pe piața din Constanța. Acest proiect, l-am înțeles că urmează faza a doua, nu? Când vom vedea următoarea dezvoltare pe acest proiect? Desigur, faza a doua a proiectului a început deja, este în plină desfășurare. Noi vom începe chiar de săptămâna viitoare, mă bucur să anunț cu această ocazie, vom începe de săptămâna viitoare campania de preînchiriere pentru o suprafață de 19.000 de metri pătrați, care este încă disponibil în acest depozit nou și modern prostoc pe clasa A. Urmând, bineînțeles, să fim implicați și în celelalte 6 boxuri care vor fi dezvoltate de către cei de la Global Vision în acest proiect. De asemenea, suntem în discuții cu un partener destul de avansat, cu un partener din Danemarca, pentru a vedea dacă există posibilitatea să dezvoltăm un build-to-suit, o fabrică pentru producția de echipamente medicale în partea de est a proiectului, înspre mare, în secțiunea de intermodal. Dar este un pic cam de vreme, însă sunt șanse destul de mari ca acest lucru să se materializeze. Ce înseamnă pentru Constanța acest proiect logistic, acest mare proiect logistic? Sincer, este prima și cea mai mare investiție făcută după Revoluție pe zona Constanța și tocmai din acest motiv noi am vrut să fim neapărat parte a acestui proiect. Am considerat că investitori de genul celor de la Global Vision și Global Work trebuie sprijiniți în ceea ce fac și exact cum v-am spus un pic mai devreme, avem deosebită plăcere să fim parteneri cu ei pe partea asta de închirieri. Pe partea logistică mai urmează și alte proiecte pe viitor? Este un pic cam de vreme. Noi mai suntem implicați într-un alt proiect care nu este atât de cunoscut. Este vorba de DP World Logistics. Este un proiect ce dezvoltat în portul Constanța, în cadrul terminalului de la DP World România, Constanța Sud Agitea. Proiect tot la fel clasa A, de 60.000 de metri pătrați, cu o valoare estimată ce va depăși cu siguranță 30 de milioane de euro. IMRA Real Estate are de asemenea privilegiul de a fi consultant, oferind servicii de permitting, de preînchiriere și de suport local pentru dezvoltarea acestui proiect. Câte tranzacții ați intermediat anul acesta prin compania dumneavoastră și care au fost vârfurile, dacă ne puteți da câteva detalii?
Din punct de vedere tranzacționare, cred că cea mai notabilă tranzacție pe anul acesta a fost cea de la Hornbach. Am fost implicați în tranzacționarea unui teren de 7,6 hectare în Constanța, la un bulevard principal, și ne-am implicat pentru servicii conexe pentru tot ceea ce înseamnă acest proiect, și anume demolarea silozului existent pe teren, eliberarea, curățarea terenului, compactare, realizarea puzului. S-a făcut un puz. Toate aceste servicii sunt exact ceea ce facem noi, spre deosebire de majoritatea concurenților noștri locali. Și anume, noi nu doar intermediem o tranzacție, ne luăm în comisiuni și plecăm fericiți acasă. Din contră, ne poziționăm alături de clienții noștri, de cumpărători, dacă acest lucru se dorește, bineînțeles, tocmai pentru a-i sprijini în realizarea acelui proiect ulterior. Partea grea vine ulterior, deci nu când se face o tranzacție. Să tranzacționezi, nu spune nimeni că este ușor, dar nu este atât de greu. Mai greu este să dezvolți un proiect după aia, să sprijini clientul, cel care a cumpărat cumpărătorul respectiv, să facă pus, să obțină autorizații, avize, să facă branșamente. Ăsta este lucrul cel mai greu. Iar noi, avantajul și poziționarea de lider pe piața locală vine tocmai din prisma acestor servicii conexe pe care le oferim. Piața imobiliară din Constanța, așa cum am văzut cu toții în ultimii ani, a fost foarte efervescentă pe zona de rezidențial, în special în zona Mamaia Nord. Ce alte proiecte pe rezidențial se anunță din datele dumneavoastră? Sunt foarte multe proiecte notabile. Bineînțeles, toată lumea, când vorbește de piața imobiliară din Constanța, rând asociază cu partea de rezidențial. Pe partea de rezidențial, desigur, cum bine știți, probabil, există faza a doua la Gran Via Marina, care a început deja. Există faza Neo Mamaia, care începe deja, faza 2. Noi vor începe de asemenea aviatorii Residence, care sunt în Constanța, Energia Residence, Zen Residence, faza a doua. Poziționat atât Zen Residence cât și Mobil Park sunt poziționate în proximitatea galeriei Carrefour. Cam astea ar fi proiectele care vor începe efectiv în 2021, proiectele notabile. Sigur, sunt foarte multe proiecte, dar noi nu luăm în calcul proiectele mici cu un bloculeț făcut între blocuri, da? Care oricum nu prea mai sunt de actualitate în Constanța. Se revine ușor, se revine la o normalitate, exact cum era de așteptat. Câte tranzacții ați intermediat prin compania dumneavoastră pe partea de rezidențial și cât reprezintă ele din totalul tranzacțiilor pe anul acesta? Pe rezidențial avem doar 2 tranzacții încheiate, deci noi nu activăm preponderent pe partea de rezidențial pentru că nu putem să aducem un plus valoare dezvoltatorilor mari. Avem în schimb proiecte planificate pentru 2022-2023, proiecte foarte mari, unde venim și oferim servicii conexe. Bineînțeles, proiectele rezidențiale, din păcate, au fost cele care au predominat până acum în Constanța. Din fericire pentru noi sunt foarte mulți investitori mari, atât investitori privați cât și investitori instituționali, care se uită să dezvolte, bineînțeles și în parteneria cu noi, anumite proiecte mixed use. Mixed use automat implică și partea de rezidențial, dar nu preponderent, însă pe modelul business-ului dezvoltat de foarte mulți dezvoltatori în București, cu siguranță rezidențialul se va vinde mult mai repede, având și servicii conexe la noi. Spuneați de investitorii instituționali. Care sunt cei mai mari investitori instituționali în Constanța? Aș prefera să nu nominalizez anumiți investitori instituționali. Sunt foarte multe fonduri de investiții. Noi activăm inclusiv pe partea de energie verde și avem și o diviză în cadrul grupului care se ocupă de recrutare. Investitorii instituționali cu care noi discutăm la momentul actual caută acel segment de business care nu este exploatat în Constanța și mai ales partea de birouri. Comparativ cu piața din București, Cluj sau Iași, unde sunt foarte multe clădiri de birouri și unde investitorii caută să se reorienteze având deja
un excedent de spațiu. Da? În Constanța, din nefericire pentru noi, nu există aceste clădiri de birouri tip A în special. Da? Tocmai de-aia investitorii instituționali cu care noi discutăm și tocmai de-aia aș vrea să nu menționez deocamdată numele acestora, sunt foarte mari, atât din România cât și din străinătate și sunt interesați în special în aceste tipuri de investiții care nu au fost până acum abordate pe piața din Constanța. Constanța are nevoie de un business park în adevăratul sens al cuvântului. Sunt foarte multe firme din zona portului, din zona logistică, din zona farmaceutică și chiar și din zona de retail, care nu au unde să-și țină companiile. Noi am avut de-a lungul timpului, de exemplu, un call center foarte cunoscut deja în România, care a vrut să intre pe piața din Constanța. Noi avem și divizia de recrutare, vreau să-i ajutăm să recrutăm 2000 de oameni. Problema ar fi fost unde puneam acești oameni. Pentru că neavând clădiri de birouri unde să lucreze acești oameni, tot proiectul a fost oprit. Tocmai de aia încercăm să venim în sprijinul firmelor de IT din țară care ne tot contactează și să dezvoltăm împreună cu acești investitori instituționali sau privați primul business center din Constanța. Dar știu că pe zona de office nu există nicio clădire de clasa A, nu, în Constanța. Care sunt perspectivele pe zona office? Vedeți sau se anunță proiecte noi în această zonă de birouri? Da. Pe când o clădire de clasa A, să spunem așa? Este exact ceea ce vă spuneam. Noi lucrăm acum la un proiect destul de mare cu un fond de investiții pe 23 de hectare, care va cuprinde 2 clădiri de birouri de tip clasă A, rezidențial, retail, bineînțeles grădiniță, săl de fitness și poate și o clinică medicală. Aceste clădiri de birouri, noi începem deja și lucrăm pentru pre-lease. Știu că este poate un pic de vreme, dar vor fi destul de bine poziționate în proximitatea unui centru comercial destul de mare și vor atrage cu siguranță foarte multe firme din zona portului și nu numai. Câteva cuvinte și despre zona de retail. Avem, sau în Constanța sunt 2 mall-uri mari, urmează și alte proiecte în această zonă? Nu vă spun faptul că lucrăm cu parteneri, cu firme specializate din București, care ne-au solicitat sprijin de fiecare dată când fac studii de piață pe zona din Constanța și ne bucurăm să le fim de ajutor. Pentru zona de retail, sunt foarte multe proiecte care vor începe în 2022, dar noi am făcut inclusiv o prospectare de piață dacă există loc pentru al 3-lea mall în Constanța. Surprinzător, există loc și pentru al 3-lea mall în Constanța. Comparativ cu alte orașe mari, cu alte piețe regionale, cum vedeți evoluția pieței din Constanța, care sunt cele mai active segmente? Ne-ați spus deja, pe rezidențial este o efervescență. Anul viitor, unde credeți că va fi cea mai mare efervescență, să spunem așa? Retail-ul, bineînțeles că va merge. Sunt foarte mulți jucători din logistică, care sunt surprinzători pentru noi, datorită mișcărilor de trupe NATO din Turcia către baza de la Mihai Focănicianu. Bineînțeles, stimulează într-un fel sau altul logistica pe zona aceasta. Vedem nu doar în retail firme interesate, dar sunt și firme de producție. Discutăm la momentul actual cu câteva firme din domeniul automotive, cu firme din domeniul pharma. Chiar și pe Green Energy, noi avem un proiect inclusiv cu danezii, cu o firmă mare din Danemarca și un fond de investiții pentru a dezvolta un prim incinerator de gunoaie pentru a produce energie pe piața din Constanța. Dar ca să vă răspund totuși la întrebare, logistica câștigă teren, sunt și alte firme, alți dezvoltatori destul de mari prezenți pe piața din România, care vor veni și vor face concurență celor de la Lădurire. Reținem toate aceste date. Mulțumesc foarte mult, domnul Lucian. O discuție foarte interesantă de altfel. Vom urmări proiectele pe care dumneavoastră le-ați menționat. Vă mulțumesc tare mult pentru prezența în emisiune. Mulțumesc și eu mult pentru timpul acordat, pentru invitație. Mulțumim.